La Liceul Tehnologic Radu Negru din Galați, Ziua Meseriilor a fost marcată printr-un eveniment dedicat promovării învățământului profesional și tehnic. Ziua Meseriilor este o provocare atât pentru elevi cât și pentru cadrele didactice. Este ziua în care brățara de aur este vizibilă, face parte din activitatea fiecăruia și emoțiile elevilor de gimnaziu se măresc, aducând pe pragul liceului noțiunea de viitor licean sau viitor elev în cadrul liceelor tehnologice și implicit a Liceului Tehnologic Radu Negru din Galați. Care sunt meseriile vedetă, să spunem așa, ale acestei ediții? Meseriile vedetă pentru Liceul Tehnologic Radu Negru sunt meseriile din învățământul dual: sudor, tubulator naval, electromecanic, mecanic hidraulic în mașini și utilaje grele, tot ce înseamnă domeniul tehnic, atât de pe plaja construcțiilor navale, cât și de pe plaja domeniului mecanic și electromecanic. Cum sunt susținuți elevii în formarea lor practică? Elevii din școala profesională învățământ dual sunt sprijiniți de către Damen prin burse tehnologice în cuantum generos, permițându-le să acopere costurile de cazare și masă în cazul în care nu sunt din Galați, sau cei care sunt patronați de Liberty prin sponsorizări în ceea ce privește cazarea și masa, nu într-un cuantum atât de mare al burselor tehnologice, parțial acoperite. Ce dotări moderne are liceul în acest moment? Suntem mândri că în ultimii 2 ani, prin programele de dotare a Primăriei Galați, prin PNRR, avem mobilier modern, avem laboratoare moderne, avem simulatorul de sudură care actualmente în liceele din Galați este unic. Avem softuri de simulare a proceselor tehnologice. Cu ajutorul Damen avem un atelier de sudură de ultimă generație. Prin PNRR, cu ajutorul dotărilor din Smart Lab, avem machete de simulare a proceselor tehnologice, iar prin Dot Lab, prin dotarea învățământului profesional și tehnic, tot ce înseamnă partea de simulare, tot ce înseamnă partea de proces tehnologic este mai aproape de elev. Unul dintre punctele de interes ale zilei a fost vizita în atelierul de sudură modernizat recent cu sprijinul Damen Galați. Elevii au avut ocazia să demonstreze abilitățile dobândite lucrând pe echipamente performante, printre care se numără și un aparat de sudură virtual furnizat de FLX Smart Solutions, o tehnologie inovatoare care permite exersarea în condiții de siguranță cu eficiență crescută. Bună ziua, numele meu este Ifros Andrei, studiez de fapt meseria de sudor naval. Mi s-a părut întotdeauna ca fiind o meserie care nu va dispărea prea curând. Cum e să înveți sudură în mediul virtual? Văd aici că aveți un aparat de sudură furnizat de către FLX Pro Weld. Este o experiență, aș putea spune, foarte interesantă. Eu îl consider un aparat intermediar. După ce ai învățat teoria, ajungi să o aplici aici, fără riscurile dintr-un atelier real, fără a consuma resurse decât curent. Ai avut ocazia să participi și la proiecte reale sau stagii? Da, am mers în atelierele de practică Damen, unde am avut ocazia de a lucra cu muncitori. Planurile mele sunt să continui studiile, desigur că le pot și opri și să mă duc direct la muncă, cum o să facă probabil unii din colegii mei, dar eu personal vreau să continui mai departe, deoarece se aude că dacă faci o școală profesională nu poți să iei bacul, dar eu vreau să contrazic asta. Oriunde te-ai afla, cred și susțin cu tărie că poți să înveți și să faci performanțe. În momentul ăsta o să deschidem un modul de practică în care o să selectăm piesa pe care o avem. Avem o piesă în format T, în poziția F2. O să selectăm materialul pe care vrem să-l simulăm. Eu o să aleg oțel carbon. Grosimea pe care o va avea tabla. Modulul de sudură o să alegem MIG-MAG. Sârma, grosimea acesteia. Apoi la gaz, argon, CO2. Confirmăm toate setările. Lungimea o să o punem pe cea mai scurtă. Momentan, o singură etapă.
Ca și mod de sudură o să facem un mod drept, întreg și o să tragem pistoletul. Apoi confirmăm toate setările din nou și acum se încarcă și este pregătit pentru a începe. O să începem prin a lua mănușile, chiar dacă nu sunt absolut necesare pentru că aici nu există niciun pericol. Vrem să simulăm cât mai mult realitatea. După care masca. O să pornim realitatea argumentată, apăsând un buton. Am să iau pistoletul. Mă poziționez și încep propriu-zis să sudez. Iar acum vom vedea ce notă am primit, unde am greșit și unde mai am de lucrat. O să las masca jos. Am primit 92 din 100 și pe aceste grafici pot vedea, vizualiza unde mai am de lucrat, spre exemplu DVC-ul, care este distanța pe care o are pistoletul față de material. Putem vedea că am niște fluctuații și mai am de lucrat la asta. Ideea este să fie cât mai aproape de linia punctată pentru a fi cât mai corectă. Suntem în atelierul de sudură al Liceului Tehnologic Radu Negru, făcut în totalitate prin sponsorizare de Damen, unde elevii noștri de la școala profesională sudează în proces real de sudură cu ajutorul echipamentelor achiziționate prin PNRR și aduse de Felix. Toată dotarea pe care o vedeți este de ultimă generație. Cei din Damen spun că avem o dotare mai bună decât centrul lor de formare, ceea ce face din elevii noștri niște norocoși și deschid oportunități pentru a fi buni sudori, buni meseriași și, evident, câștigurile în viitor vor fi pe măsură. Echipamentele oferă elevilor procese reale, procese tehnologice reale, oferă elevilor competențe ce pot fi integrate imediat pe piața muncii și credem noi că pe termen lung oferă stabilitate pe piața muncii și mulțumire pentru câștigurile pe care elevii le vor obține în momentul în care vor fi angajați. Evenimentul a avut ca scop evidențierea importanței formării practice și a colaborării dintre școală și mediul economic, iar atelierul de sudură a devenit un exemplu de bună practică în pregătirea viitorilor meseriași.